Cazuistică generală, poate fi mama sănătoasă sau bolnavă, poate fi fătul bine sau mai puțin bine, sau poate fi chestii care e considerată, să zic așa, neutră, dar nu e neutră, placenta, cordonul, nu funcționează bine, amplasarea. Dar de fapt, o cauză. Exact, ori le punem undeva separat, ori le legăm de mamă, pentru că dacă o întrebi, mama e perfect sănătoasă, analizele sunt bune, starea psihoemoțională e bună, aparent. Și totuși, uite că se creează... Există o cauză. Exact. Iar în sistemul craniosacral se poate regăsi această cauză. Uh-huh. Pentru că acolo nu mai apare, nu mai există o funcționalitate firească a sistemului craniosacral. Uh-huh. Și asta nu face decât să ne apropie mai mult de cauză. Uh-huh. De acea diafragmă care ar putea avea o traumă fizică, uh-huh, un traumatism. Da. Poate un accident, o lovitură, s-a întâmplat ceva, poate în viața ei intrauterină, poate prin canalul nașterii viitoarei mame. Sau traume emoționale. Adică cauze la care femeia însărcinată foarte greu poate să ajungă în mod conștient sau să le repereze. Exact. Și atunci este dificil. Le aduce... Ce am observat în practică, Pot fi femei care nu au probleme, nu își dau seama că trăiesc schimbarea asta, care este o schimbare fiziologică firească, dar totodată cu atâtea schimbări care apar, ei îi devine dificil să-și ducă sarcina. Și atunci pot să apară doar în perioada sarcinii probleme care le-a avut de la propria naștere. Pentru că ea este într-un moment în care dă naștere, în care se apropie de un astfel de moment în care ea însă și-a trecut. Și doar în momentul ăla ea poate să trăiască anumite stări psihice care se reactivează, pe care nu le poate recunoaște. De asta singură este dificil să dea un sens, să înțeleagă ce trăiește. Și să le integreze, să le facă funcționale pentru ea, cât și pentru copii. Și aici terapia poate susține chiar dacă mama nu are probleme. Primind tratament, sistemul craniosacral se îmbunătățește și atunci ea poate integra și acele cauze a unor probleme, să zicem, de mult uitate sau netransformate. Uh-huh. Am înțeles. Uite ce e interesant. Vezi, se spune că calea asta a nașterii naturale e cea mai bună, cea mai benefică și nu știu ce. Dar totuși, zici, se poate să-și reactiveze niște traume pe care le trăiesc în timpul nașterii. Pe de altă parte, e foarte criticată cezariană, dar cezariana nu produce astfel de traume sau cel puțin, știi, e un pic ciudat, nu? Că ăsta e procesul natural și totuși uite, poate să producă niște traume care se imprimă în copilul pentru tot restul vieții și nici nu e conștient de ele. Dar totodată nu vezi și echilibru în tot ce ai zis în fazele astea două, naștere normală traumatică și o naștere prin cezariană de asemenea traumatică, pentru că este copilul scos într-un mediu atmosferic cu altă presiune, într-un mediu steril, violent prin urmare, și atunci el de asemenea trăiește o traumă. Echilibru ar fi o recunoaștere a mamei că ea va deveni mamă și cât poate să susțină acel copil în sensul de a conștientiza, de a facilita o naștere cât mai firească. Dacă ea are stări de anxietate, dacă are temeri, atunci ele se pot lucra, li se pot da un sens. Și atunci poate fi susținută ea, cât și în momentul nașterii. Când să nască copilul, chiar dacă are o naștere mai greoaie și copilul
poate presiunile care se creează sau felul în care este scos, poate este mai traumatic înainte să se scoteau copiii ba cu forceps, ba se crea o presiune pe cap sau pe zona toracică. Acum se poate ține cont de asta, se poate discuta cu medicul și se poate susține noul fătul. Încât să se țină cont de tot algoritmul ăsta, ce înseamnă starea mamei, starea mamei dinainte de naștere și, și în acel moment. Există și echilibru. Și copilul poate beneficia de relația directă cu mama, prin îmbrățișarea, în felul ăsta, și alină multe din suferințele trecerii. În viață, din viața intrauterină. Ce vrei să zici tu, faptul că o femeie trăiește o sarcină nu neapărat înseamnă implicit chiar o trăiește în deplinătatea ei. Ea poate să ți se întâmple și tu are cum să te separi de chestia asta? Ea se poate separa, dar deseori se întâmplă asta. Oricât și-ar propune viitoarea mamă să nu să facă mai multe pentru copilul ei, ea își trăiește propria traumă. Prin a da viață, prin naștere. Și de asta și ceilalți responsabili din jurul ei, medicul, soțul, viitorul tătic, să o poată susține și pe ea, să fie conștientă de stările pe care le trăiește. Pentru că sunt importante și stările ei, dacă trăiește niște stări traumatice și se gândește la naștere sau cum îl va naște sau cu ce deficiențe se va naște. Și de asemenea și medicul și soțul care o pot ajuta să vadă realitatea și realitatea copilului, a noului născut, a importanței lui. De asemenea și mama anxioasă când vede prea mult fătul. Și importanța lui nu se mai vede pe sine. Și atunci nu mai ține cont de schimbările care apar în corp, de tensiunile pe care le trăiește și se gândește numai la copil și trăiește doar o anxietate, că nici pe ea nu se ajută, nici copilul nu poate ajuta. Și din hiperatenția asta pe copil nu face decât să rănească de fapt copilul. Da, și de fapt asta oricum toate trăirile mamei sunt primele lecții pentru copil. Și deja aici avem o lecție, nu te iubești pe tine în primul rând și nu ai grijă de tine în primul rând, dar cum vrei să ai grijă sau să mă iubești pe mine? Din punctul meu de vedere, trecând prin astfel de travaliu și fiind de partea asta a anxioșilor, gândindu-ne la copil, mi-am dat seama că nu puteam să-mi păstrez echilibrul ăsta între copil și mamă. Adică foarte tare am suferit la suferința soției când a născut. Foarte tare. Trăind în travaliu mi s-a părut foarte dificil. Dar prin terapie mi-am dat seama că ăsta e procesul ei și ea este ajutată de procesul firesc, fiziologic. Și durerea este reglată, chiar dacă nașterea a fost naturală și chiar dacă a avut loc și o operație, ea a fost susținută de propriul sistem și de cât de reglat a fost el înainte. De sistemul endocrin, de sistemul nervos autonom, cum reglează relația între creier și organism, organe. Deci pregătirea prealabilă. Da. Totuși își spune cuvântul. Da, să spun că tații leșină pe acolo, pe holuri sau... Din cauza asta, pentru că ei trăiesc mult mai... trăiesc brutal momentul nașterii. Față de mamă care este foarte dificil, dar totodată ea este ajutat de propriul sistem. Așa. Că a dus nașterea și acum a venit momentul ca copilul să iasă în viață. Și în sine asta aduce o anduranță și la durere, dar este ajutată și de propriul sistem în care se echilibrează endorfine, se echilibrează durerea. Am înțeles. Proces care nu se întâmplă. Exact. Pe care tata nu-l poate simți, nici medic.
medicul din sală, nici decât ea.